Niciodată, vreodată nu o să-i prindă cineva că sunt prea inteligent să-i agațe cu ceva. Niște hacker și vreo câțiva de la antiterorism într-o zi au hotărât să uite de patriotism. Înainte să dispară metodic după o listă, au distrus orice urmă din sistem, nu mai există. Au pus milioanele dictaturi de pe net în casete de valori pentru zilele cu nori, care acum familii le-au luat cu ei și s-au exilat să duce să o ardă CIA. Acum încetăm să model cu vile în Malaga, infractori internaționali cu baza lângă Praga. Pașapoarte perfect executate la bulgari, comandate, aprobate, cumpărate pe 50.000 la fiecare 3 luni, ca să fie la nevoie umbre de oameni mai buni. Cu dreptare câte unul totdeauna la polar, e mai sigur, mai discret decât transportul aerian. Cu pasiune se ocupă cu șantaj, că sunt mulți șantajabil plini de bani în peisaj. Cu droguri și cu piste crime au ca principiu crima de să fie organizată bine. Niciodată, vreodată nu o să cadă undeva, eu sunt prea inteligenți ca să știe careva. Nimic sfânt nu mai rămâne încet în faptă sau gând. Animale cu două picioare merg pe pământ. Sângele se face apă, rude schimbă fața. Ești rănit de oameni pentru care ți-ai dat viața. Că răul intră în casa ta și-ți execută cu ură familia. Fenomene, reacții, gesturi extreme, sentimente tâmpite, alcool, ceva lovele. Și cred în Dumnezeu și am păcatele mele. Îți spun, nu înțelegi aiurea, n-am venit să o dau în stele. Nu caut mântuire, nu mă schimb, nu sunt un sfânt. Și văd lucruri care pe oricare lasă mut. Cum își omoară găinarii copiii fără cuvinte. E puțin sus, te sperii să auzi ce au în minte. Întreabă o mamă fără copil ce simte. Vezi ce o să răspundă și găsește tu cuvinte. Ești vampirii la lumină, e durere. Sentimentele scălcate în picioare la vedere. Părinții fac copii, abandonează. Copiii își urăsc părinții și asasinează. Nu e credință, nu e onoare. Bunătatea și respectul nu mai au nicio valoare. Oameni care calcă pe cadavre pentru bani. Nici nu știi ce să mai faci ca să nu-ți mai faci dușman. E paranoia, fugi că o să te ajungă și o să crezi că până și fratele tău e gata să te vândă. Vrei să urli, urli înăuntru.